Nebănuitele trepte versuri 9, 1943, monolog, salută tu, anul. Răstoarnă apoi brazda și întinde, o visând până în soare răsare. În palma ta rodul cădea va de plinul, cum cade la capăt de vrajă, aminul. Izvoarele toate și focul, trabanții, îi poartă deasupra, în mână, în altul. Adaugă tu pasului numai încrederea, evlavia, grija și saltul. Salută tu, anul. Lărgește-ți ființa și peste cea margine crudă care te curmă. Vezi, pulberea pragului ține de tine la fel ca și sfera și luna, din urmă. Sporește-ți cântarea precum se cuvine, de ceasului înțelepciunea ce o ai. Norocul de aur, visatul, sub streșinții, o dăruie șarpele casei și zeii din plai. 1942, 9 mai 1895, sat al meu, ce porți în nume sunetele lacrimei, la chemări adânci de mume în cea noapte te-am ales ca prag de lume și potecă patimei. Spre tine m-a îndrumat din străfund de veac, în tine cine m-a chemat fie binecuvântat, sat de lacrimi fără leac. 1942, autoportret, Lucian Blaga e mut ca o lebădă. În patria sa zăpada făpturii ține loc de cuvânt. Sufletul lui e în căutare, în mută, seculară căutare, de totdeauna, și până la cele din urmă hotare. El caută apa din care bea curcubeul. El caută apa din care curcubeul își bea frumusețea și neființa. 1942, fetița mea își vede țara, frunzuliță ram de lor, Ana, umbra mea de aur, drum pe jos și drum pe sus din apusuri te-am adus. Sub pleoape, rosturi, țară, le culegi întâia oară. Și te uiți, și vezi anul tânăr prin livezi. Celor pomi și acestor mumele surâzi, le dărui nume. Vrei să pipei snopii, sapa, te uimește graiul, apa. Frunza e alta în lume nouă. Fluturi, om, poveste, rouă. Zarea albă în cerc fierbinte, șerpii prin amurguri sfinte. Tu te miri cum toate altfel sunt. Ah, cum se poate? Numai luna, rea ori bună, ți se pare aceeași lună. 1941, schimbarea zodiei. Așa-mi spuneam încă ieri, mereu, amintire e numai a unui ceas care a fost orice vis pentru mâne. Lângă tine nici o lumină, ruci o stea, nici un zeu nu rămâne. Uită Arcadia. Ceasul ce nu vrea să bată, nerotunjitul, neîmplinitul, să uiți. Cu ceața ta spicele n-au legământ, la curtea ta nu se umplu ulcioarele, până la tine de-abia străbate cuvânt din patria unde domn este soarele. Basmul e totdeauna la alții, minunea aiurea și astrul în larguri. În preajma ta, nu. În imperiul negurii, tu cufundă-te și aduna-te în praguri. Sub zarea joasă și fără pățanii cu jalea pe umeri perindă-se anii. Așa-mi spuneam încă ieri, mereu, călcând în țărână peste o floare, sau peste umbra surprinsă a vreunui zeu, ce calea mea ține, dar nu rămâne. Încă ieri, numai ieri, doar ieri mă apăram cu frică de zodia nouă ce se ridică. Și azi, dintr-o dată, neașteptat, acest răsărit, ce cântec nemăsurat. Ca unui orb vindecat lumea în lumină mi s-a lărgit. Puterile mișcă în zenit. Deschid porțile, timp neumblat, bine ai venit, bine ai venit. 1942, Pleiadă, cad în sus, în noapte sus, stelele în pleiadă număr. Sunt o clipă, alta nu es semne cerului pe un număr. Vânt le iscă, vânt le duce, cineva le pune în cruce. Vânt le aprinde, vânt le stânge, mi le aruncă în gând și în sânge. Joc de focuri, joc de inimi, ostenesc cum să număr încă o dată aștri minimi. Focuri mari și focuri line câte văd, atâta inimi bat în spații pentru mine. Ard în văi și pe colinii inimi mari și inimi line. 1942, încântare, domniță din țara bârsană, lumină sunt, inima, rană. Trimiteți, aș veste să știi veninul cu ce bucurii. Pe masă mi s-amestecă, în cană, domniță din țara bârsană. Din visuri născute în zori trimiteți, aș negrele flori. Dar teamă-mi e că le pui la soare în răscrucea oricui. Rămâie, ah, toate în umbră. Învoaltă minunea lor sumbră, să crească sub steană zdrăvană. Lumină sunt, inima,
Rană. 1941. Domnițele. Domnița din basmul acelei cetăți într-o zi m-a întrebat. Tu știi, tu nu știi, cine a fost Uta? Amurg, mult mai vechi decât zilnicul soare apune, sporea peste turnuri și în preajma bisericii negre. Tu știi, tu nu știi. Cum nu aș ști pe trecuta domniță, cealaltă, din slava evului mediu, tovarășa umbrelor astăzi, vie cândva, printre armuri, prin surele ganguri mândră și albă trăia, lângă scutul seniorului, Uta. Caldă și castă, sub arătările inului, minunea ființei se apăra. Dar zâmbetul ei otrăvea toate văile rinului. Numai când spicul lega ea în anotimp din cetate ieșea. Grea suferință era frumusețea ei pentru o țară întreagă, pentru țara burgundă, unde și astăzi este, chip de piatră sub bolta rotundă. Scris i-a fost, scris, țintă să fie, de vis. Și mâna domniței luat-am și am zis. Acesta e degetul care ar putea să-i poarte inelul, medievalul, cumplitul inel. Fiindcă văpaia vă este la fel. Ca ea-ți porți și tu prin tot locul sângele, râsul, norocul și focul. Prin ierburi când treci incendii în rouă stârnești, tu nu știi, la fel amândouă. Dar poate că nu se cuvine gândului cântec să-i prea urmezi pe toate cărările, și nici să așezi în cumpănă toate luminile și toate asemănările. Domniță, cuvintele noastre es morminte, nu crezi? Morminte în care timpul și-a închis suferințele în fața acelor frumuseți ce calea i-a țin rănindu, unul cu amarul lor farmec. Sub bolțile acestea, sub sfintele, e bine, tu știi, să vorbim mai puțin și mai rar. Să nu ne jucăm cu mormintele. 1942. Poetul. Într-o pomenire a lui Rainer Maria Rilke. Prietenă, să nu mai rostim zădarnicul sunet cu care chemau muritorii. Astăzi, vorbind pentru toți, el nu are chip și nu are nume, poetul. Viața lui mult ne-a mirat, ca un cântec cu tulbure tâlc, ca un straniu eres. În ani de demult poetul, cuvântul strivindu-și, a îndurat năpastele toate cu bărbăție și cele mai mari, cele mai crunte dureri, și le-a stins în muntele singurătății, ce și-a ales. Când la un semn s-au surpat albăstrimile cerului, și minutarele vremii treceau ca tăișuri prin toată făptura, în anii aceia, poetul voi să uite de semeni și vatră. În anii cumplitelor pâcle când pământenii cu sfânta lor omenie și carne s-au destrămat fără număr, și viață, atâta s-a stins de ar fi fost, vai, tocmai de ajuns ca Duhul să prindă trup pe pământ, poetul, cu numele șters și pierdut, s-a retras sub pavăza muntelui, făcându-se prieten în altelor piscuri de piatră. Și neajuns, neclintit, a rămas în jocul destinului flancat de albe și negre solstiții mare și singur. Nu a ucis amarnica grijă din vale, nici gândul că Dumnezeu răpitu și a singur putința întrupării. Nu au răzbit nici tunetul din depărtări, nici tenebrele. Și nu a schimbat în cenușă fulgerul care i-a fost pentru o clipă oaspete în prag. Mereu își da și cuvânt și pasul său era legământ. Îngăduie, prietenă, să-ți amintesc că poetul muri numai mult mai târziu. Mult mai târziu, ucis de un ghimpe muiat în azur ca de un spain cu foc de albină. Muri poetul ucis sub soare de un trandafir, de un ghimpe muiat în simplu albastru, în simplă lumină. De atunci, în frunzarea plecată privighitorile toate amuțire uimite de cele întâmplate. Privighitorile ceasului, din rarele noastre grădini, amuțire în lamănă ce apare, în zădar și fără de semne, de atunci. Și nu știu nimic pe pământ ce ar putea să le îndemne să cânte iar. 1942. Răsărit magic. Așa a fost, așa totdeauna. Aștept cu floarea mea de foc în mâini. Întrerupându-mi preamărite săptămâni, puternică mi lăsare luna. În miez de noapte un cutreier sferic. În spațiu, râuri, umbre, turnuri, clăi. Liturgic astrul mă întâlnește, în văi, dezbracă patria de întuneric. Sus în lumină ce fragil apare muntele. Cetatea zeilor din ochii de copil, ușor se sfarmă ca mătasea veche. Materia ce sfântă e, dar nu mai sunet în ureche. 1942. Îndemn de poveste asterisc. Din clima fierbinte a basmului, sfintei rog, un semn te invoc. Din verde molatic sau de copita, adânc,
păduratic, apar ca ispita. Târcoale nu-mi da și nu adăsta. Cia-o, înainte când ceasul va bate, soli cu minte spre vechea cetate. Când intri, ia seama la podul cu vama, la numărul casei, la curtea frumoasei. Cu sunet de soartă lovește în poartă. Atinge cu cornul de 3 ori zăvorul ca în rituri de leac rămase din veac. Atinge și piatra și pragul și vatra. Și dacă frumoasa îngăduie, vezi ialeanul la miezii. Atinge-i coroana, obrazul și geana, năframa cu lacrimi și perna cu patimi. Tu lasă în schimb privirea să-și treacă și mâna o leacă prin albul tău nimb. Un muget dă-mi veste apoi părăsește cetatea și muri spre pacea pădurii. Asterisc în graiul cronicarilor, inorog, înseamnă, unicorn. 1942. Mânzul. Saltă mânzul în joc, saltă în ocolul bătut. Ca puii de lebădă, negru era, ca ogorul. În curând va fi alb cum e norul. Sub pavăza Sfintei Miercuri născut. Spulberă colbul ogrăzii, și arar când unul adia aromele humei și aduce aminte de laptele amar ca frunza de sales, al mumei. Din cartea adulmecă lung spre nu știu ce în alte poemi. Și iarăși spre vatră se îndeamnă, la jaruri. Argintul din care îi voi bate potcoava doarme încă în munți apuseni. Câteodată, cu stranii nechezuri, el se deprinde pe câmp de mohor și îmi pregătește, vestindu-mi, el, biruitorul, mult așteptatul, ultimul zbor. În noaptea aceasta e bolnav. Simte ca o durere la spete, tainic, la locul unde purced să-i crească aripile. Zace în grajd, arde ca focul. Luna, intrând pe fereastră, alături se culcă pe paie. E noaptea de boală a lumei, când mugurii toți plesnesc, un mulcom țipăt sub zare. Totul e în așteptare. Totul, albastră văpaie. 1942, veste. Vin din noapte, din miez de pădure. Avem un voievod. Spre ziduri sure sar peste prăpăstii încălțuni de poveste. Către cetate frunza susură, o veste, o veste. Ocolesc gărganul cu căpățânile, cu ispășiții, peste ogoare mă împiedic în scut. Ating cu fruntea luminile, s-a născut, s-a născut. Genunchiul poticnește, fruntea asudă. Țâșnesc curcubeie din pas și din rouă pe pajiștea udă. Din turnul verde de pază, de lângă pod, straja mă vede. Tăcerea e a ceasului rod, avem un voievod. Urechea n-o crede. Sculați boieri cu rânduitele bresle, cu sfinții, cu mucenicii, și voi hornari, și voi ucenicii, ridicați veslugi adormite în iesle. Sculați boieri, o veste din codru vă aduc, ni s-a născut azi noapte noul voievod, fiul pădurii, puiul de cuc. 1942. Viziune geologică. Sub piscuri mari, în munte, o căldare de bazalt. Un pas, și apoi abrupt, tărâmul celălalt. O amintire stranie și fără de întreruperi îmi stăruie adânc, în miros verde de ienuperi. O amintire grea apasă. Ca din alte ere, spre care sângele și astăzi mult se cere. Aici mai stătui, ai evea sau un vis, cândva, mai sus, mai jos, când pisc și iezer nu era. Și stam, printre liane, sub ecvatorul căldurii pândit de șerpi, de flori și de lemuri. Iar trupul meu, numai trup în umedul văzduh pândit era, prelung, de propriul său duh, ca de un străin. Și slobod foarte, încă neluat în stăpânire era lutul diafan și lăudat. Fără duminecă și fără de începuturi mă ascundeam tăcut sub vegetale scuturi. În foi, printre liane, sub ecvatorul căldurii, iubit de șerpi, de flori și de lemuri. 1942, Sfântul Gheorghe Bătrân, sfârșise lupta. Când s-a întâmplat, că sta bălaurul cu solzii împrăștiați prin spini. Mi-aduc aminte, calm pe umeri îmi cădea, adus rar, cenușă din vulcani străini. Gândesc la fapte de demult, la arătări din era prea fierbinte ce se sparse. De scrumul abătut pieziș din alte zări sprâncenele îmi sunt și astăzi arse. 1942, Olarii. De veacuri ei își au acilă cașul, de la începutul cel dintâi, grotești și tâmpi, gușații fără grai. Olari ei sunt, sortiți să înmoaie și să coacă lutul.
Ca niște zmei întârziați și blânzi cu fețe prelungite în cimpoaie, arhaici inși, își poartă pe sub plai un vis fragil prin zilele greoaie. Se învârte roata, sfârâind, în orice casă. De față sunt, în inima, tiparele bătrâne. Trudescu se cae în somnolarii și mocnesc lângă cuptoare. Numai rar sunt cercetați de vrea lumină și de zâne. În văile sublimelor recolte nu este sat cu duhuri mai încete, dar nici alt sat în care să se ardă ulcioare mai frumoase și mai zvelte, cu mijlocul de păcătoase sfinte fete. 1943. Șovăirile roiului. Aurie, noua seminție de albine stă să roiască. Patria le alungă. Gura acestei coșnițe e doldora de zumzet. În orice clipă va să înceapă aventura. Sau poate că un semn venit din depărtare plecarea le o amână încă o oră. Sau poate o spaimă le reține, să nu cadă incinerate de întâia aurora. 1943. Sud. Lângă mare zveltele agave înflorate. Puterea mierei vindecă albinele bolnave, frânte de tăria verii. Multa boală ți-o împrumută ție care stai printre agave urnele și calinul și 1000 de albine în ore grave. 1942. Cuvinte către fata necunoscută din poartă. Nu te împotrivi. Tu va trebui să iei această grijă asupra-ți. În poarta la care am ajuns, trecând prin această vale, să fii straja copilăriei mele. A copilăriei ce o duc încă în mine. Ea e singurul bine, izvorul a toate, prin tot anotimpul, prin toți anii, sub toate punctele cardinale. Tu păzește tu izvorul să nu se usuce la sfârșitul ăstui timp lăsat în urmă între floare și poamă. Grijește tu să nu se stingă secretul micul incendiu ascuns în inima brândușei de toamnă. Avui și eu odată spatele ars de urzicele soarelui și tălpile goale. Îți amintesc zile stinse de mult, dar să nu crezi că mi-am trecut și copilăria sărind pe vremuri zăplazul. Nu, copilăria e încă aci. Copilăria mea aci și astăzi. Și dacă aș sări și peste poarta toamnei la care am ajuns, copilăria aș sălta-o cu mine strânsă în vine și în pumnii mei arși. Nu trebuie decât puțin să-mi ajuți, un surâs sau un val de frumusețe nevălit în obraj. Vorbele mele să nu te mire. La tâmple, e drept, am o seamă de fire cărunte și câteva gânduri aplecate în o dungă pe frunte. Tu stârnește numai o clipă îndurătoarea scânteie ce mai mocnește în vatră, scânteia care aleargă și râde, mugurul de lumină ce arde în sânge ca moartea de albină. Ci poarta în adevăraci, poarta sură căreia n-aș vrea pe nume să-i spun. Tu oprește-mă încă, să nu intru. Nu vreau să apun. Ferește-mă tu, să nu-mi găsesc prea grabnic împlinirea, să nu mor mai înainte de a muri. Dar iată mă întreb, tu, fata din poartă, tu, cine ești? Și dacă nu ești, atunci unde ești și cum vei fi? 1942. Dumbrava roșie. Mușchiul reavăn, negrul murei ține cumpănă căldurii. Ieși zeiță din sandale, vrerea ea măriei tale. Și rămâi desculță în rouă. Tremură prelung în glas întrebarea de ea evea astă clipă de popas. Dobitoacele pădurii cred în mine, cred în tine. Întrupându-se tomnatic sună soarele prin vine. Capre roșii vin din vale copleșiți stăm amândoi, vin să-și uite fericirea verii calde, lângă noi. 1943. Ardere. Ființă tu, găsi voi cândva cuvenitul sunet de argint, de foc, și ritul unei rostiri egale în veci arderii tale. A unu seminției mele cel din urmă sunt. Pumn de lumina, tu, pumn de pământ. Tu rodie, tu floare mie, cu puteri de zodie, unde și când găsi voi singurul cuvânt în cercul nopții să te încânt. Nepriceput pe lângă vetre dar înțeles de zei și pietre, cuvântul undei, ca un nimb să te ridice peste timp. Cuvântul undei, care leagă de nimicire pas și gând, mă încredințez acestui an, tu floare mie, ca să sfârșesc arzând. 1942. Veghe. De greul prea lungului joc atom și pleoapa mi-e grea. Mana neagră a visului să mă slujească ar vrea. Albă frumusețe tu, fără apunere, pustietoare minune tu, gândul, la tine noptatul, ce treaz mă ținu. Până la ora ce nu se înfiripă cu nicio bătaie. Iată acum se sting jucăuși ardorile, cade din lume un drum. Eu singurul, cât de târziul.
slugă și domn al vegherilor, plec după tine în largul meu somn. 1942. Pe multe drumuri, pe multe drumuri, pe multe, se încearcă gândul spre tine. O, sfârșitul acela de zi, peste care căzură grabnice brume. În grădina mea florile spre alte foarte înalte poieni tânjind mai invocă și acum lumina ta fără de nume. Unde dormi astăzi, nu știu. Nici un cântec nu te găsește. Astăzi tu ești unde ești. Iar eu aci. Depărtarea a pus între noi carul cel mare pe cer, apele în văi, focul în noapte pe dealuri, și pe pământ a pus nemănii și patimi cărora ziua nu le priește. Ca o poartă s-a închis. Niciun semn nu străbate vămile, vămile. 1943. Noiembrie. Foaie udă, mătrăgună, picurii prin fagi răsună. Văgăuni și scorburi cască, umbre doar mai vin să pască. Fauni vechi și roșcovani scâncet dau sub bolovani, și pe căile amiezii se pătrund de neguri iezii. Se aștern prin adăposturi zile moarte, stinse rosturi. Rod al inimii, de apă, crește lacrima în pleoapă. Am pierdut, vai, ce am pierdut. Vatră caldă, drum bătut. Am pierdut soare și lună. Golul cine mi o răzbună? 1943. Cetin negre. Cetin negre sună în urmă, drum mă poartă, chin mă scurmă. Cetin negre sună în față, ceasul sângeră prin ceață. Cetin negre îmi descântă, geana inimii n-o zvântă. Cetin negre în lume zică zvonul brumelor ce pică. Cetin negre în lume spună ostenita mea furtuna. 1943. Cântec pentru anul 2000. Vulturul ce rotește sus va fi atunci de mult apus. Lângă Sibiu, prin lungi numai stejarii vor mai fi și atunci. Mai aminti-mă, va un trecător vreunui străin, sub ceasul lor. Nu cred să mă vestească cineva, căci basmul ar începe așa. Pe aici umbla și el și se întorcea mereu, contemporan cu fluturii, cu Dumnezeu. 1943. Epitaf. Calea aici ce greu se găsește. Nu-i nimenea să te îndrepte. Numai târziu, numai o clipă, uitată pe urmă și ea, îți dezvălui nebănuitele trepte. Apoi ca frunza cobori. Și țărnații o tragi peste ochi ca o gravă pleoapă. Mumele sfintele, luminile mii, mume sub glii îți iau în primire cuvintele. Încă o dată te adapă. 1942.